Polițiștii rutieri din Balș au efectuat semnalul regulamentar de oprire unui autoturism care circula pe strada Nicolae Titulescu din localitate. Șoferul, un tânăr de 23 de ani, i-a ignorat pe oamenii legii și și-a continuat deplasarea. Polițiștii au procedat la urmărirea acestuia cu semnalele luminoase și acustice în funcțiune. Autoturismul a fost urmărit pe mai multe străzi din orașul Balș, până pe strada Nicolae Titulescu din aceeași localitate, unde autoturismul a fost oprit, iar la volanul acestuia a fost identificat un tânăr în vârstă de 23 de ani din localitate. Întrucât emana halenă alcoolică, polițiștii au procedat la testarea acestuia cu aparatul etilotest, care a indicat o valoare de 1,03 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Tânărul a fost dus la o unitate spitalicească pentru prelevarea mostrelor biologice de sânge privind stabilirea cu exactitate a alcoolemiei. Pe numele acestuia, polițiștii au întocmit un dosar penal pentru conducere sub influența alcoolului.